Dragii mei, sunt bucuros să fim din nou împreună la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate? Așa cum am promis la ultima întâlnire, vom vorbi astăzi despre sinele cel nou și vom încerca să înțelegem ce rol poate juca acesta în dobândirea stării de libertate a ființei noastre într-o lume tot mai îndepărtată de Dumnezeu. Dezbaterea a fost deschisă de un student care fusese foarte activ în cursul întâlnirilor anterioare, prin intervenții consistente în conținut. Domnule profesor, mi se pare, a spus el, că omul este mereu tentat să pună vina pe societate, pe constrângerile exterioare pentru problemele cu care se confruntă. Am dreptate? Dragul meu, societatea nu este vinovată pentru toate problemele, dezamăgirile și deziluziile cu care ne confruntăm în viață, ci sinele nostru, care acceptă compromisul moral, iluziile, purtarea măștii prefăcătoriei în relațiile cu ceilalți și cu Dumnezeu. Sinele sau egoul nostru, compromis în relația cu lumea, este responsabil de nesocotirea drepturilor celorlalți, de perfecționarea metodelor și a tehnicilor de adaptare la realitatea materială, lăsând în plan secund sau chiar neglijând costurile compromisului moral, a păcatului din perspectiva religiei. În consecință, pentru foarte mulți indivizi, imoralitatea, corupția, ipocrizia, egoismul, mândria, orgoliul, violența verbală și fizică, abuzurile de diverse nuanțe, par a fi o stare de normalitate. Sinele nostru, aflat sub influența răului din lume, este asemenea lui Faust, care s-a vândut la un preț de nimic. Beția lucidității și a confruntării orgolioase cu Dumnezeu conferă omului profan o aură luciferică. Nevoia de a se afirma în societate, de a fi plăcut și chiar iubit, apreciat, ajutat, investit în poziții de autoritate, precum și plăcerea de a profita de oportunități, sfidând normele morale și chiar legea, sunt manifestări firești ale sinelui, ale egoului nostru lipsit de libertate, ale omului modern, aflat în starea de faliment spiritual. Mi se pare interesant, domnule profesor, ce spune Mircea Eliade despre moartea inițiatică, de ființa născută în spirit și despre omul real. Cum comentați dumneavoastră aceste afirmații ale lui Eliade din Nostalgia originilor? M-a întrebat o tânără studentă din grupul participant la dezbatere. Dragii mei, Mircea Eliade a analizat multe ritualuri de inițiere practicate de către populațiile arhaice din diverse locuri din lume. În cartea sa Nostalgia originilor, la care făceai referire, Mircea Eliade afirmă că în multe cazuri, inițierea din pubertate implică o moarte rituală, urmată de o înviere sau o renaștere a persoanei respective. Colibele în care stau izolați tinerii reprezintă trupul unui monstru sau al unui animal acvatic. Novicii sunt considerați ca înghițiți de monstru și rămân în pântecul acestuia până când sunt născuți din nou sau înviați, căci învierea este uneori înțeleasă ca o renaștere de natură spirituală. Moartea inițiatică înseamnă atât sfârșitul omului natural, firesc, profan, păcătos din punct de vedere biblic, cât și trecerea la un nou mod de experiență, acela al unei ființe născute în spirit. Moartea inițiatică
și învierea reprezintă astfel un proces religios prin care inițiatul devine format după modelul revelat de zei sau de strămoșii mitici. Devine un om real, cum spune Mircea Eliade, în măsura în care seamănă cu o ființă supraumană. Mircea Eliade consemnează în cartea sa Nostalgia originilor convingerea psihologului Carl Gustav Jung că experiența religioasă are o semnificație și un scop, că în orice cultură omul tinde prin procesul de individuație la realizarea sinelui, iar prin civilizația occidentală simbolul sinelui este Hristos, spune Mircea Eliade în cartea sa. Domnule profesor, cum se reflectă modelul omului real în trăirea creștină, unde este vorba tot de o naștere din nou în spirit, având ca model nu un zeu, ci pe Iisus, Hristosul lumii, Fiul lui Dumnezeu? M-a întrebat un alt tânăr student care de-a lungul dezbaterilor la care a participat s-a dovedit a fi foarte pasionat de studiul filosofiei și religiei. Dragii mei, practica vieții creștine confirmă faptul că omul nou în Hristos este un om real, cum îl caracteriza Mircea Eliade. Este rezultanta opțiunii individului de a evada din robie față de lumea desacralizată și a-și însuși modelul moral și spiritual al chipului cristic. De aceea cred că este o ființă plăcută lui Dumnezeu. După asumarea responsabilității personale a nașterii din nou în Hristos, individul acceptă călăuzirea și ajutorul Duhului Divin în descoperirea și înțelegerea semnificației realității spirituale, a sacralității, în schimbarea radicală a mentalităților și standardelor morale care au fost anterior viciate de lumea profană. Ajutat de Duhul Divin, omul are ochi să vadă în adevărata amploare și semnificație opoziția între sacru și profan, între realitatea materială și realitatea spirituală, între valorile și standardele morale divine și cele din lumea desacralizată, adică din lumea fără Dumnezeu. Din păcate, se pare că timpul afectat emisiunii de astăzi s-a terminat. Vă mulțumesc pentru atenția acordată. În episodul următor vom începe un ciclu de dezbateri despre sufletul ființei umane, despre tainele vieții noastre lăuntrice, despre modalitățile de gestionare a emoțiilor și sentimentelor, voinței, responsabilității și moralității pentru a avea pace lăuntrică și libertate. Libertate față de realitatea materială în care trăim.